Stimați telespectatori, bună seara! Urmăriți o ediție specială a emisiunii Dialog Deschis, în care veți face cunoștință cu programul electoral a candidatului la funcție de primar Iurie Tănase pe listele Partidului pentru Neam și Țară. Bună seara, domnul Tănase! Bună seara! Bine ați venit în cadrul emisiunii noastre! Dorim să auzim cu ce program veniți în campania electorală la funcția de primar al orașului Soroca. Mulțumesc! Întâi de toate aș vrea să fac o mică introducere și să spun că parcă mai ieri îmi amintesc acum 4 ani, exact în luna mai, în Soroca a avut loc alegeri locale unde candidau 15 candidați la funcție de primar și fiecare dintre noi era gata să arunce sub primul tren care vine la Soroca sau să facă și alte trucuri electorale, în așa fel încât să fie votați. Erau promisiuni de tot felul, să crea impresia că după alegeri îndată vom avea un rai aici în Soroca, vor curge râuri de lapte, etc. Toți candidații au venit și cu un program electoral foarte bine punctat teoretic. Eu sunt unul din ei. Numai spre deosebire de toți ceilalți, eu am fost cel care pe parcursul mandatului de 4 ani m-am străduit să traduc în viață punct cu punct programul meu electoral, așa în așa fel încât astăzi pot să raportez în fața orășenilor că m-am ținut de cuvânt și am realizat programul. Vreau să vă spun că programul meu conținea un șir de puncte și vreau să vă dau citirii. Redomândirea statutului de municipiu pentru orașul Soroca. Această întrebare a fost examinată de către Consiliul Orășănesc în data de 16.08.2007 și a fost adoptată de decizia cu numărul 3/18 cu privire la redomândirea statutului de municipiu pentru orașul Soroca. 2. Vă zic că aprobarea concepției de salubrizare pentru orașul Soroca sau, mai drept spus, izbăvirea de gunoi. În acest context am venit cu inițiativă și a fost adoptată decizia numărul 18/15 din 14.03.2008 cu privire la aprobarea concepției de salubrizare prin admiterea capitalului privat în domeniu. O altă decizie este declararea unei zone economice libere pe teritoriul orașului Soroca, inițiativă care mi-a aparține și a fost votată prin decizia numărul 3/15 din 16.08.2007 cu privire la declararea unei zone economice libere pe teritoriul orașului Soroca. Mai spuneam eu cu 4 ani în urmă că urmează să aprobăm o concepție de prestarea serviciilor de transport urban de pasageri și am venit cu propunerea și a fost adoptată decizia numărul 17/10 din 24.12.2008 cu privire la concepția de prestare a serviciilor de transport urban de pasageri. Mai ziceam eu atunci că pentru a asigura transparență în activitatea Consiliului Orășenesc și a Primăriei, urmează să edităm monitorul oficial și să transmitem în direct lucrările Consiliului Orășenesc. Deci și în acest sens au fost adoptate 2 decizii și dacă dumneavoastră urmăriți, dar sper că urmăriți la Observatorul de Nord, este o anexă, odată la întremestru, care se numește monitor oficial al Consiliului Orășenesc și a Primăriei Orașului Soroca. Tot atunci spuneam că este strict necesar ca pe lângă Consiliul Orășenesc Soroca să fie format un Consiliu Obștesc al Societății Civile, în așa fel încât membrii acestui Consiliu să fie propuși societate civilă, să fie un ajutor pentru consilieri în sens de a asigura părerea sau poziția societății civile în actul decizional.
Am făcut o atare propunere, din păcate ea n-a avut susținere din partea consilierilor, fiindcă s-a opus chiar și capul orașului. A mai fost o inițiativă foarte binevenită și sper că ea va fi adoptată de următorul consiliu. Este vorba de piața țărănească, o problemă care a fost discutată pe larg în organele mass media din oraș. Din păcate, nu a fost să fie, nu a întrunit numărul necesar de voturi, dar eu mi-am făcut datorie. Sunt un șir de alte decizii care au fost adoptate și care, vă zic, fiind realizate, ar fi schimbat esențial lucrurile în bine în orașul nostru. Deci, ascultând toate acestea, dumneavoastră, stimați orășeni, sunteți în drept să vă întrebați și să mă întrebați. Dacă s-au adoptat deciziile respective, atât de importante, de altfel, care sunt de esență, nu sunt niște decizii așa de... De structură numai. Întrebări care ar putea radical să schimbe lucrurile, deși până la ora actuală, totuși, lucrurile stau prost în orașul nostru. Păi tocmai aici este și problema. Că deciziile au fost votate, în mare măsură, cu vot unanim, a consilierilor, au votat și opoziția, dar până la urmă ele n-au fost executate. De ce, oare? Și aici aș vrea ca să găsim răspuns la această întrebare prin legea cu privire la administrarea publică locală. De fapt, asta este o lege de căpătâi a unui organ al administrației publice locale. În punctul 1 al acestei legi este scris negru pe alb. Consiliul Orășănesc este autoritate publică locală care adoptă decizii. Punct. Primăria este organ executiv al administrației publice locale, care execută deciziile Consiliului Orășănesc. Punct. Iar că tocmai la capitolul executare, lucrurile stau nu prost, dar foarte prost. Trebuie să informez orășenii că, de fapt, o atare atitudine față de deciziile unui organ foarte important sau cel mai important al administrației publice locale vine din o decizie politică a Partidului Liberal-Democrat condus de actualul primar, care a luat decizia să treacă pe linie moartă toate deciziile care au fost votate înaintate de mine, din teamă că în cazul în care ele vor fi traduse în viață, vor pierde poziția politică și vor pierde și alegerile. Eu vreau să amintesc o zicală din popor care sună cam în felul următor. De ce te temi, de ce ei nu scapi? Dar cred că a greșit capul orașului, au greșit și consilierii care l-au consiliat în problema respectivă, fiindcă tocmai din traducerea în viață acestor decizii era să câștigăm cu toții. Situația putea să se schimbe nu cu ani, dar cu lunile. Din păcate, avem ceea ce avem și eu cu tristețe în suflet constat acest lucru, că au trecut 4 ani din viața noastră, din viața tuturor și din păcate noi am reușit prea puțini. Fiindcă nu am rezolvat probleme cardinale, nu am făcut reformele care se cereau, nu am tradus în viață niște decizii care au fost foarte vitale pentru orașul nostru. Domnule Tănase, de ce aflăm aceste declarații și aceste lucruri abia acum în campanie electorală? Eu vreau să vă spun că problema dată eu am abordat-o nu odată în ședințele în plen a Consiliului Orășănesc. Acum 2 ani, de fapt s-a produs o ruptură între mine și actualul primar al orașului, atunci când eu m-am convins
că ce n-aș face, vă zic că ce n-aș propune, nu este acceptat și respins. Am făcut tot posibilul, vreau să vă spun. Ce aici poate să facă un consilier este ca să ceară în ședință de consiliu să fie examinat mersul executării deciziilor respective. Au fost examinate aproape toate deciziile la capitolul mersul executării. Au fost și decizii care s-au examinat și de 3 ori în an. Mă refer la decizie cu privire la respectarea legislației lingvistice în inscripțiile de firme și în informația vizuală. Și de fiecare dată primeam un răspuns. Nu vreau să utilizez cuvinte nu știu cum, dar un răspuns de tipul că nu sunt pârghii suficiente legislației ca să fie puși la respect cei sfădiți cu legea la capitolul dat. Asta m-a făcut pe mine personal să mă adresez în instanța de judecată Soroca, să atrag în calitate de părâți mai mult de 20 de agenți economici, să cer instanței să fie luată o decizie în fond și decizia a fost luată și decizia a fost și executată. Eu credeam ca un naiv că după hotărârea respectivă, primăria se va apuca de această problemă și măcar una din cele 10 de inițiative cu care am venit eu va fi scoasă la capăt. Din păcate, n-a fost să fie. N-a fost să fie și vreau să vă spun că și mai mult, orice decizie care venea, inițiativă venea de la mine, vă zic că întâmpina o opoziție sau întâmpina o rezistență din partea conducătorului orașului nostru, Victor Său. Vă zic, rezistența asta a fost într-atât de dură, încât el a întrecut și măsură. Oricum poate să se explice faptul că domnul primar a fost împotriva inițiativii de a schimba o denumire de stradă și a da denumire unui parc, marelui poet Grigore Vieru. Și tot el, la inaugurarea busului, vă zic, în parcul Mihai Eminescu, cu un cinism care cred că numai lui este caracteristic, spune că oraș Soroca este primul oraș din Republica Moldova care a dat denumirea unui străzi și unui parc marelui poet. Mai urma să adauge, dar eu în calitate de primar am fost împotrivă. Deci, din moment când eu mi-am dat seama că se face tot ca să fie blocate inițiativele respective, eu cu 2 ani în urmă am făcut ultima ce am putut să mai fac în calitatea mea de consilier. Am ieșit în plenul ședință și am declarat că retrag sprijinul politic, crezând că poate după asta să schimbă ceva. Din păcate, nu a fost să fie. Domnule Tănase, ați încercat să stați la o masă de negocieri cu domnul Său, să vedeți de ce se întâmplă toate aceste lucruri? Deci, noi am discutat și în condiții formale și neformale. I-am spus într-o discuție mai privată că chiar nu-l înțeleg. Și dumnealui mi-a reproșat că probabil trebuie să mai cresc ca să-l înțeleg pe el. Dar ce este de înțeles atunci când un organ care este ierarhic superior primăriei. Și de fapt mi se pare mie că aici este mare problemă. Că domnul primar nu a înțeles un lucru esențial. Că dânsul, noi suntem consiliul care suntem legislativul local și dumnealui este primar, cu tot respectul este ales și mai departe, nimeni nu pune la îndoială treaba asta, dar urmează să execute deciziile. Dânsul însă a crezut că asta am înțeles în ultimele ședințe a Consiliului, că a fost șeful nostru. Și asta a fost mare tragedie.
Bine, domnule Tănase, să revenim totuși la programul dumneavoastră electoral, pentru că nu este domnul său aici și nu putem să auzim și replicile pe care ni le-ar da dumnealui. Aveți punctate acolo două lucruri importante pentru orașul Soroca, statutul orașului și declararea unei zone economice libere. Aș vrea ca să ne axăm mai mult pe aceste două întrebări și să ne spuneți la ce etapă sunteți. Da. Eu sper foarte mult că domnul primar Victor Său va accepta propunerea mea să ieșim într-o discuție publică care am făcut-o prin intermediul ziarului Observatorul de Nord, lui și doamnei Bondarenco. Vreau să vă spun că două zile doamna Bondarenco m-a telefonat și mi-a spus că ea acceptă. Din păcate, Victor Său până astăzi tace. Nu, mai avem timp până la finele campaniei respective și sper să ne întâlnim public într-o discuție public, să ne confruntăm pe argumente, soluții și concepții, fără atac la persoană, fără, vă zic, PR de ăsta negru și mai departe, să stăm strâmb și să vorbim drept și atunci sper că lumea o să poată să facă o concluzie cât de cât. Cât privește statutul orașului Soroca? Stimați orășeni, dragi alegători, trebuie să înțelegem că fără a face niște reforme serioase în orașul nostru, noi nu vom reuși să schimbăm lucrurile în bine. Ori statutul este problema numărul unu care urmează să fie tradusă în viață. În 2007 a fost votat, 4 ani au trecut și nimic nu s-a realizat. 2 ani noi am spus că erau comuniști la putere și că ei n-au avut și nu au interes să ne rezolve problema dată, fiindcă statutul trebuie să fie votat în Parlament în urma demersului venit de la guvern. Așa ne spune legea. Iată că avem 2 ani și la putere se află nu altcineva decât ai noștri, așa numiții sau numiții sau democrații, și eu mă miră. Mă miră că în acești 2 ani noi n-am reușit să facem acest lucru. Din păcate, eu la un moment dat am constatat că de fapt nu mai se vorbea, se scriau niște scrisori, se așteptau niște răspunsuri și nimic mai mult. Atunci eu am avut îndrăzneala să merg în audiență la președintele interimar Mihai Ghimpu, fiindcă eram asigurat că în alianță problema asta este luată la control și va fi rezolvată. Din păcate am constatat că pentru domnul Ghimpu asta a fost o noutate. Ceea ce i-am spus eu, pachet de documente care l-am pus pe masă. Deci vreau să zic că primărie este organ foarte important și primarul este un om foarte important. Fiindcă ei sunt cei care, dacă noi ne adunăm la ședința Consiliului odată la 3 luni, având obligațiunea să venim în ședința de comisie și în ședința Consiliului și să votăm niște decizii, dânșii sunt cei care în toată ziua, 360 de zile pe an, de la 8 până la 5, se află în slujba dumneavoastră și urmează să traducă în viață hotărârile Consiliului, hotărârile Guvernului, legile Parlamentului. Și dacă toate acestea ar fi executate, noi am fi avut un rezultat altul. Municipiul nu este o denumire frumoasă ca și formă. Municipiul este un organ al administrației publice locale cu un conținut foarte important. Și cel mai important este că noi, prin acest statut, am primit o autonomie financiară de plină, în așa fel încât cei ce ni se cuvine pe drept ar rămâne deodată aici în oraș, mă refer la finanțe, noi am putea bugetul orașului să-l dublăm și respectiv să avem bani a rezolva multe probleme. Din păcate, eu am ajuns la o concluzie. Dar aș vrea să nu am dreptate. Dar am certitudinea să cred că în rezolvarea problemei cetățenii din municipiu nu este, vă zic, interesat nici primarul și nici guvernul. Și vă spun de ce. Odată dându-ne acest statut, guvernul pierde, de fapt, controlul politic asupra unui oraș foarte important. Atunci nu o să mai fie situație când cineva ar zice, dacă nu votați pentru noi,
Păi nu o să vedeți bani. Că de fapt asta utilizează azi domnul primar când spune, la rândul lui, că și el este interesat. Că dacă nu o să mă votați pe mine, apoi nu mai vin bani de la guvern, fiindcă domnul Filat este prim-ministru. Și atunci unul zice că nu ne dă bani, altul spune că nu vin bani dacă nu se votează. Ori ceea ce eu propun este că indiferent cine va fi la putere, că mâine pe mâine noi nu avem încredere că dacă s-ar demara niște alegeri parlamentare anticipate, că nu vor veni alții la putere, nu vreau să spun cine, ca să nu le fac publicitate electorală. Și așa mai departe. Și indiferent cine ar fi acolo, noi aici, pe loc, am avea autonomie financiară locală și am putea rezolva problemele dumneavoastră. Zi de zi, drumuri, gunoi, probleme sociale, etc., etc. Din păcate, cu bugetul care noi astăzi îl avem și cu țărăita care ne vine de sus spunându-ne că vă dau iată pentru bucățica azi de drum, dar vă rog să ne votați eu, sigur că este bine ce se face. Și salut chestiile astea. Dar noi în 4 ani de zile am făcut peste 3 km de drum. Sau poate chiar mai puțin, nu le-am măsurat cu pasul. Dar, ca să facem toate drumurile în oraș Soroca, eu am calculat că ne trebuie să vă 40 de ani. Eu cred că eu personal n-am să apuc chestia asta. Poate și e mai tineri și mai departe. Ori dacă noi nu facem, nu obținem statutul de municipiu, vom face și în următorii 4 ani, nu mai mult decât am făcut în cei 4 ani care s-au scurs din viața noastră. Domnul Tănase, avem foarte puțin timp, de aceea v-aș ruga la celălalt punct să vă referiți mai succint. Deci crearea unei zone economice libere în Soroca, asta ce ar însemna? Asta ar însemna, vă zic că, vinerea investițiilor și, în primul rând, investițiilor străine. Fiindcă ce înseamnă o zonă economică liberă? O zonă economică liberă nu este altceva decât un teritoriu care este controlat de jur împrejur după sistem vamal, dar în cadrul zonei rezidenței care se vor ocupa de afacerile pe care le vor iniția în zona respectivă, vor avea facilități fiscale. Asta este problema cea mai importantă. Și odată declarate fiind, deci aici vor veni investitori. Eu vreau să vă spun că la Bălț, anul trecut, s-a deschis o zonă economică liberă de către un primar comunist cu o administrație democrată. Fiindcă guvernul, vă zic, o pregătit pachet de documente și a fost votat în Parlament. Și s-au format 3.000 de locuri de muncă. Dumneavoastră vă imaginați ce ar însemna pentru orașul Soroca? Nu 3.000, 1.500. Dumneavoastră vă imaginați ce ar însemna un salariu de 250-300 de euro pentru orășenii noștri și așa mai departe, fiindcă, încă o dată zic, 90% acolo vor fi investitori străini, e sigur că au dreptul și ai noștri să investească în situația în care vor dori și vor putea să se înscrie în condiții respective. Noi, de fapt, o administrație urmează prin niște schimbări structurale să facă în așa fel încât viața să se schimbe radical. Noi avem nevoie nu de terapie, noi nu avem nevoie să acoperim o groapă și să spunem că am făcut mare faptă eroică. Noi avem nevoie de o intervenție chirurgicală și mai departe, în așa fel încât să schimbăm situația. Nu o schimbăm, aveți cuvântul meu, de la înălțimea experienței pe care o am în administrația publică locală, fiindcă pretind a spune că sunt cel mai experimentat. Am în spate, nici unul din candidați nu are experiența mea. Noi nu vom schimba nimic. Mulțumesc, domnul Tănase, vă urez mult succes. Stimați telespectatori, vă reamintesc că ați urmărit o ediție specială a emisiunii Dialog Deschis. Vă mulțumim și dumneavoastră pentru atenție și vă dorim o seară bună alături de SOR TV. La revedere!